Am înțeles, așa. Super tare. Pregătite? Sunteți pregătite? Da, suntem pregătite! Iha, iha! Asta frumoasă! Oh, ăsta ăsta-i mei? Nu, ăsta-i mei. Ce ați pus în bagaj? Am pus tot ce ne trebuie pentru mare. Și păi și ce trebuie ție pentru mare? Șlapi? Ai luat șlapi, ai luat, da? Șlapi, tricouri, pantaloni dacă mai e frig. Așa. Și pijamale dacă dormim. Ca să dormim, nu? Dar nu prea, pijamăluții. Nu prea dormiți, nu? Ia să vedem. Da? Va trebui să apăsați pe butonul ăla verde. Ați văzut că merge. Bună ziua, doamnelor! Bună ziua, domnilor! Bună seara, doamnelor! Bună seara, domnilor, că e seară! Sau bună dimineața, doamnelor! Bună dimineața, domnilor! Pentru că atunci când veți vedea acest material, 100 de îngerași, de zâmbete, vor fi așa cu dinții pe geam, mai se sare, se rupă mal. În seara aceasta suntem la Suceava, dar dimineață, când postez acest material, toată pleiada asta din spate, toată gara Burdujeni-Suceava va pleca la Costinești. Costinești, fiți pregătit că venim să te invadăm, nu ai nicio șansă, nu scap de noi anul ăsta. Asociația Bucovina Civică, dragilor, se ține de cuvânt și trimite la mare 100 de copilași. Mai mici, mai mari și copil ești până când nu mai părinți, că doar despre asta e vorba. Cei din spate tot copilași sunt. Copii cu anumite necazuri, care au fost mai puțin norocoși decât noi. Bucovina Civică înseamnă Andrei Bacoș și Vasile Bolohan. Doi oameni pe care îi veți vedea imediat și pe care am să îi intervievez, care s-au chinuit și anul trecut și anul acesta. Anul trecut parcă vreo 80, au fost anul acesta 107, așa mi-a ieșit mie la numărătoare. Au putere, Dumnezeu să le țină în rab. Astăzi vreau să vă arăt ce emoție înseamnă plecatul la mare pentru niște copii care, mulți dintre ei, nu au plecat din localitatea în care s-au născut. Facem un tur, tate, să-i vedem pe toți acolo? Hai să facem o plimbare. Da. Ce-i asta, domnul Bacuș? Să se mergeți cu camere, cu persoane, cu vagon, cu rifări lista asta sport. Vorbiți serios? Da. Câți aveți anul ăsta? Haideți că dacă tu v-am prins. 107. Câți? 107. Doar 107? Vreau să fim 100, dar... Și cum ați reușit la 107? Dar nu știți cum se întâmplă. Nu, chiar nu știu cum se întâmplă. Cum se întâmplă? M-a sunat o mică că vrea să vină și ea cu copiii. Câți aveți, doamne? 5. Doar 5, nu? Da. Doar 5. Chiar doamna este chiar aici. Asta o să vedem copii imediat. Și... Pregătiți toți cap-coadă? De la A la Z. De la A la Z. Da. Destinația? Cu cazare, cu mâncare, Costinești. Costinești? Cum ne-ați fost și anul trecut? Exact, da. Bani, totul pregătit, bilete, cazare. Totul este pregătit, bani, cazarea, mâncarea, tot ce trebuie. Ploaia, trebuie să mai ajungă. Ploaia am spălat, am spălat zilele trecute, stațiunea, ați văzut că suntem pregătiți. Da, să știți că am avut de ales între săptămâna asta, care a trecut, și cealaltă. Și ați văzut că Dumnezeu e mare și nu ne-a trimis atunci și ne trimite acum. Care e noutatea de anul ăsta, în afară de faptul că duceți în plus încă 30 de copii față de anul trecut? Cred că asta e noutatea, că am suplimentat numărul copiilor de a merge acolo. Nu, e nicio noutate până la urmă. Obosit? Aceeași, nu, suntem pregătiți și odihniți pentru drum. Ne bucurăm că anul trecut au fost mai puțin și anul ăsta suntem mai mulți, chiar ne bucurăm. Oamenii au înțeles ceea ce facem și sunt alături de noi de fiecare dată. N-am avut nicio emoție că nu strângem toți banii pe care ne-am propus să-i strângem, chiar am strâns. Și datorită dumneavoastră și datorită donatorilor, vrem să mulțumim în special donatorilor care au stat la baza acestei acțiuni în special. Deci ei sunt vinovații de serviciu, da, pentru această tabără minunată. Și după cum puteți vedea, noutate față de anul trecut, sunt foarte mulți copii mici, dacă puteți observa. Sunt o grămadă de mămici cu câte 3, 4, 5 copii,
Cred că asta e noutatea. Am trecut, au fost ce mai să ușor. Să vă odihniți sau să nu vă odihniți? Drum bun și vreme, vreme plăcută. Felicitări, Andrei Bacu. Drum bun și vreme plăcută. Hai să vorbim și cu prietenul lui Andrei. Mergem prin spate, mergem voi prin față. Domnișorul Vasile Bolohan. Prezent. V-ați luat cu ăla bun, domnul Vasile? Andrei mi l-a făcut cadou, a zis neapărat să-l portez, ăsta, ăsta de ce? Iar dacă mi-i strâmt, așa, un pic îi strâmt, am văzut și eu. Asta-s indicația. Asta, dacă e ordin cu plăcere, nu? Bine că nu. Domnișorul Vasile bine Bolohan. Bine că întreg. V-a dat și fluier? Și am asociația bucovinoasă. Fluierul chiar mă ajută pentru că uneori chiar trebuie să-l facem atenți toți copiii de cai și amplu. Să iese din piscină. Facem o pauză, nu continuu. Păi ce, sunteți și salvamari, domnul Bolohan, acum? Acum suntem tate, acolo, nu? Avem grijă de copii, de acolo, tată, dar nu mamă, mergem. Salvamar. Tot suntem noi, tot, doctor, orice este nevoie, noi trebuie să fim acolo lângă ei. Ați avut experiențe ciudate în trecut, anul ăsta sunteți pregătit? Da, sunt pregătit, da. Speram să nu fie incidente neplăcute, în sensul un copil să îmbolnăvească sau... Na, cine știe, se poate întâmpla orice, da. Da, sper că ne ajută, doamne, doamne, să trecem cu bine peste excursia asta. Am emoții la fel ca copiii ăștia. De ce? Vreau să vă arăt două fetițe, cele mai dulci fetiții posibile. Aoleu. Cele mai dulci fetiții posibile. Bună ziua. La mare. Nu le mai. Salut. Frumos. Salut. Frumos. Amândouă? Pe tine te cheamă? Teodora. Și pe tine? Sofia. Sofia. Aoleu. Le știm? Le știm, le țin minte, da, nu? Da, da, satoare. Am înțeles, da. Așa. Super tare. Pregătite, sunteți pregătite? Iha, iha. Asta frumoasă, frumoasă. Oh, ăsta-i mei? Nu, ăsta-i mei. Ce ați pus în bagaj? Am pus tot ce ne trebuie pentru mare. Și păi ce trebuie ție pentru mare? Șlapi? Ai luat șlapi, ai luat, da? Șlapi, tricouri, pantaloni dacă mai e frig. Așa. Și pijamale dacă dormim. Ca să dormim, nu? Dar nu prea dormiți, nu? A, nu, dar facem paturi dacă e nevoie, ține dragă. Te ține Vasile în braț. Dar în brățul cât îi plac pătuc, așa te țin, de așa pe palmi, imediat, dar ce? Tu tot ți-ai luat șlap sau nu? Cremă de plajă aveți? Chiar. Da. Apa aveți? Este acolo, uite. Este de toate, da? Sunteți pregătite, da? Da! Bravo, felicitări. Hei! Succes la mare, da? O să-mi scrieți, dă-mi dați telefon dacă ceva nu e în regulă, da? Bine, urgență. Bine, tati, am rezolvat. Ai văzut, da? Copiii, pregătesc, de acum treaba e rezolvat. Vasile, ce să-ți urez? Nu, eu vreau să spun foarte mega mulțumesc la toți oamenii care ne-au sprijinit acțiunea asta și toate cele care le-am făcut dinainte. Fără oameni buni la suflet care să înțeleagă ceea ce anume facem, n-am putea să reușim așa ceva. Eu cu Andrei ne dăm timpul și... ne dăm silința să fim mesagerii acestui bine, dar mulțumirile le merită oamenii care ne sprijină acțiunile. Și la fel ca anul trecut, și anul ăsta am avut oameni cu sufletul bun și inimoși care au sprijinit și tocmai de asta ce vedeți aici, 106. 7. 107, m-am uitat unul. 107 omuleți. Persoane care se duc la mare. Da. Nu stai sănătos, așa? Da, cum? Foarte ok. Felicite. Mulțumesc frumos. Cum, mulțumesc. Cum fac? Ah, câte sari și mațile? Ok, așa. Felicitări, Vasile. Din toată inima Bolohan. Dau timpul pentru astfel de acțiuni, cât ai fi și o trebuie pe fața Pământului, că au răsplat în fața lui Dumnezeu. Pentru că au avut grijă de mine în momente grele. Auzi, copilaș? Aveți grijă. Asta trebuie să faceți și voi când treceți din acazuri și ajungeți oameni mari. Oameni mari. Eu sunt mare, cu Vasile, băiat subțire, băiat fin. Să nu uităm că totul e de sus. Să rămână, domnișoare. Bună ziua. Ți-e dor de tate? Îl lași pe tate acasă să rămână singur? Ca să înțelegi despre ce vorba. Mama, 1, 2, 3, 4 copilași? 4? 4, nu? Cât? Toți 4 mergeți? Toți 4? Nu? Mai ești unul. Și unde e 5? Să trăiți. Așa. Și ceilalți sunt piticii doamne. Piticii doamne. Hotărâți? Plecăm? Ne băgăm? Sigur? Și asta mică de ce ați luat-o? Ca să aveți grijă de ea? Să vă necăjească tot drumul? Sau să sabe cineva să stea cu mama, nu? Să mai disteze, nu? E adevărat? Da. Am înțeles că... El este argint viu. Am auzit-o că e periculos așa. El este argint viu. De ce ai vrut să mergi la mare? Ce-i acolo? Ai mai fost? Niciodată? Niciodată, niciodată? Niciodată, niciodată. Niciunul? Ai fost? Trenul a fost de mic. Ai mai fost, nu? Mare mai rașă. Și ce vrei tu să faci la mare când ajungi acolo? Zi drept. Da, să mă bag în apă și să mă joc cu
cu jucării. Păi nu te puteai juca acasă cu jucării, te duci până la mare, bați 800 de kilometri până acolo. Nisip, cu apa, gagici pe acolo, nu? Tot ce trebuie, nu? Tot ce... Aoleu. Domnișoară, tu întâlni ne-i baza, da? Poate fără o gagică de acolo. Ai pus ochii ceva? Aoleu, succes vă! Merge și mama? Da. Mă să rămâne singur, nu? Da. Asta e concediu adevărat la dumneavoastră, nu umblați cu frate. Aveți încredere să-l lăsați meargă așa? Nu? Știi ce are acasă. Știi ce are acasă, nu? Succes vă urez. Toate 5 bucățe. O să-mi grijă la dumneavoastră, știți, nu? Aoleu, 5 bucăți. Se întoarce, se întoarce la tăticuți. Tot fetele scutați. Tot cu fetele, nu? Of, complicat, dragul. Nu te aici, tati. Hai să vină, vină mai încoace. Hai, vină, opa, vină. Am zis, un peron, da, acolo din zona aia. Până în partea asta la alta. Uite, până în colțul celălalt. Sunt 107 persoane. Asociația Bucovina Civică trimite la mare. 107 persoane. Gândiți-vă numai la 6 nopți, mâncare, cazare, un suc, o apă, o înghețată, că dacă ia unul, nu, vor toți să ia. Este? Știi cum e? Știi cum e, nu? Vrea cineva o înghețată? Da. 100. Cum să te duci la magazin și câte sucuri vrei? 100. Nu, am greșit. 107. Scoateți 10 în avete, că avem treabă aici, avem oameni. Treiți. Copiii sunt foarte emoționați, mai stăm un pic de dată vine trenul, scoate ce balamuchii când se urcă în vagoane. Stăm pe aproape. Așa, mai sunt persoane? Adrian! Bună seara! Bună seara! Așa, se poate! Ascultați aici la mine! Stați aici, stați aici! Atât de bun a fost Dumnezeu cu noi, de asta suntem atât de mulți aici. Tot ce-mi doresc de la voi este să mulțumim lui Doamne, Doamne, și să mulțumim la oamenii care ne sprijină toate acțiunile astea de bine ca noi să mergem să facem lucruri minunate cu 30 de secunde de aplauze, vă rog frumos. Hai. Mai. Mulțumesc. Asta a fost tot, copii. Mulțumesc foarte frumos. Ia să vedem. Da? Va trebui să apăsați pe butonul ăla verde. Ați văzut că merge. Se înceapă nebunie. Hai, da? Stai, stai, Vasile. Drum bun, băieți. Hai, că Doamne să te mulțumim. Să dați mai bine, Doamne ajută. Mulțumim Suceava. Hai, ha! Hai! Ha? Te azi că încolo se duc? Ia să-i vezi. Să te uiți un pic pe la geamuri acolo. Uite, uite, tati. Hai, copilaș. E fun. Să vă distrați. Să vă distrați, să vă simțiți bine. Dragii mei. Trenul de Mangalia. Aoleu, nu vreți să știți ce condiții sunt acolo. Nu era numerul ta, nu era nimic. Era un tren trist. E un tren, din punct de vedere a condițiilor de circulat, un tren trist. Sper să ajungă cu bine. Noi oprim aici. Seara, duminică seara, luni dimineață când dăm drumul la material, copiii ăia o să fie așa cu niște zâmbete, cu niște pe nisip, pe apă, pe plajă, le urez să se simtă bine. Îi felicit pe cei doi că au putut să-și aloce timp
bani, nervi și tot ce trebuie ca să facă posibil acest lucru. Mulțumesc sucevenilor și tuturor celorlalți care au contribuit la acest vis frumos. 107 suflete sunt la mare. Felicitări Asociația Bucovina Civică, felicitări Andrei Bagoș, felicitări Vasile Bolohan. Și pentru asta vă iubim. Sus inimile. Vacanță frumoasă.